pentru că, așa cum spuneam la început, a fi împreună este o chestiune de percepție și nu neapărat legată de conceptul de distanță. Ca să-l parafrazez pe Martin Luther King, pe care îl admir foarte mult pentru curajul de a vorbi din inimă, I have a dream. Eu pot să spun I had a dream and my dream is now accomplished. Am avut gândul acesta de a aduce în spațiul inimii sufletului românesc cuvintele vii ale lui Lester Levinson și acest gând, această intenție a mea s-a împlinit astăzi prin această carte, care este o chintesență a trăirii lui Lester Levinson. Avem o carte astăzi, o carte nouă, care, așa cum spuneam, face acum parte din spațiul sufletului românesc și ar fi impropriu ca eu să vorbesc despre această carte și ar fi impropriu ca eu să vorbesc despre Lester Levinson. Pentru că invit pe fiecare dintre voi, cei care auziți acum asta, sau veți auzi cândva, să răsfoiți și să citiți această carte. Această carte vă va spune totul despre esența învățăturii lui Lester Levinson și despre Lester Levinson. Această carte vă va spune totul despre această carte. Această carte este o carte vie și deși am avut această experiență atunci când am citit-o în limba engleză și apoi când am participat la traducerea și redactarea ei, am fost extraordinar de plăcut surprins să primesc feedback de la oameni care au răsfoit-o, de la cele două colege care au tradus cartea, de ceilalți câțiva apropiați care au citit-o în prealabil. Toți, fără excepție, au spus, de fiecare dată când deschid această carte, trăiesc ceva special. Această carte mă mișcă. De fiecare dată când deschid această carte într-un loc, cuvintele acelea îmi dau un răspuns pentru preocuparea mea din momentul prezent. Și am făcut și eu acest joc de câteva ori și ceva extraordinar. Pe pagina de lansare a acestei cărți există un testimonial video al uneia dintre colegile care au contribuit la traducerea cărții, Raluca Popa, și a povestește efectiv care a fost impactul asupra ei în timp ce traducea cartea. E un testimonial foarte valoros, foarte viu. De aceea, de asemenea, cealaltă colegă, Andra Diaconescu, care a exprimat în scris felul în care traducerea cărții a avut un impact asupra ei. Și apoi toți ceilalți colaboratori apropiați care au avut ocazia să aibă textul în mână înainte de apariția cărții și care mărturisesc același lucru. Este o carte vie, o carte care îți vorbește în inimă, mai mult decât în minte, așa cum fac de obicei cărțile. Ca urmare, ceea ce îmi rămâne de făcut este să vă îndemn să citiți această carte. Câte puțin, câte mai mult, puteți să o citiți repede, puteți să o citiți încet, să citiți capitol cu capitol. Oriunde deschide o să găsiți ceva viu care să vă miște inima. Această carte este și în același timp un îndemn și un început pentru practica acestei experiențe, așa cum spunea Ion. Pentru că nu este vorba despre a înțelege libertatea, ci este vorba despre a trăi libertatea. Nu e despre a înțelege și a gândi și a ști, ci despre a experimenta ceea ce înseamnă libertate, pace, imperturbabilitate. În această carte se află sămânța trăirii libertății depline. Este începutul trăirii libertății depline. Este experiența citirii acestei cărți aduce un prim pas al acestui sentiment de liniște interioară, de pace, care este treapta către libertate și către deplină libertate. Veți găsi în această carte, între cele două părți, prima parte este legată de
aceste conferințe ale lui Lester Levinson, care au fost înregistrate și apoi transcrise și apoi traduse. Între prima parte, care este acest set de conferințe, și a doua parte, care este autobiografia, care de asemenea a fost autoconsemnată de către Lester Levinson în audio prima dată, între aceste două veți găsi un început de practică. Am pus acolo un soi de fișă de autoexaminare în ceea ce privește starea noastră interioară, situația noastră interioară de viață. Da? Este un soi de formular de autodiagnostic. Bineînțeles, aici vorbește limbajul meu medical, însă dacă ne uităm cu atenție, vedem că pe fiecare în viață îl doare ceva. Pe unii dintre noi ne dor lucruri la nivelul corpului fizic și spunem că avem o boală. Pe unii dintre noi ne doare faptul că nu ne ajung banii și avem o suferință legată de lipsuri materiale. Pe unii dintre noi ne doare faptul că avem relații disfuncționale, deci avem o problemă sau o boală legată de relații. Da? Pe unii dintre noi ne doare faptul că ceva nu merge bine în ceea ce privește ocupația noastră, jobul nostru, afacerea pe care o administrăm. Deci fiecare din noi, dacă ne uităm cu atenție, avem o parte dureroasă de diverse facturi. Ca urmare, această situație din viață care ne deranjează are un echivalent interior, felul în care simt eu vis-a-vis de această situație din viață. Acesta este primul pas de a transforma cunoașterea în experiență. A ne muta atenția de la situația care ne deranjează, care e cea mai vie, e aspectul cel mai viu din viața noastră, a muta atenția de la această situație la ce simt și ce gândesc eu acum în legătură cu acea situație neplăcută. Când mut atenția de pe situația neplăcută, pe simțirea mea, observ că în mine se află un ceva neplăcut, de diverse grade. Uneori este ceva explicit, alteori este ceva difuz. Dacă îmi dau voie să iau această fișă de observație interioară de la mijlocul cărții, mă voi putea ajuta de această fișă ca să pun bifă și să văd dacă regăsesc în această trăire a mea interioară, mai mult sau mai puțin difuză, anumite aspecte semnificative. Simt un soi de tristețe. Aha, da. Simt un disconfort inclusiv la nivel fizic, digestiv, de exemplu. Aha. Simt o apăsare în zona pieptului. Aha. Bifând aceste simptome, ca să zic așa, interioare, fie ele fizice, fie ele emoționale, am niște elemente concrete asupra cărora să-mi focalizez atenția. Iar următoarea foaie se numește dialogul interior, care este, din punctul meu de vedere, primul pas al aplicării acestei metode, liberarea interioară conștientă sau releasing sau letting go, este primul pas, acela de a-ți adresa emoția într-un mod conștient, pentru că te uiți la ea și o vezi, și de a vorbi cu ea, oricât ar părea de caragios. Și se numește dialogul interior, acest prim pas. Deci, identificând din acest noian difuz de senzații interioare câteva aspecte clare, folosind fișa aceea, putem vorbi, putem avea un dialog conștient cu fiecare din acele aspecte, folosind dialogul interior, și o să observați că făcând asta, pur și simplu veți constata că acel aspect asupra căruia ați pus atenția tinde să se disipe, să scadă, să se diminueze și aproape să dispară. După ce veți face acest dialog cu acele elemente identificate, dați-vă voie să vedeți care este acum, după, sentimentul interior. Și o să observați indubitabil că ceva s-a schimbat, că a început să prevaleze un oarecare sentiment de liniște interioară, poate chiar de pace. Pentru cei dintre dumneavoastră care vor dori să aprofundeze această practică, acestei metode, da? Adică cum pot să aplic în viața mea tot ceea ce a adus lumii Lester Levinson, sunteți invitați să căutați, inclusiv în România, aceste modalități prin care puteți aprofunda practica și puteți fi ghidați efectiv. Mai sunt încă câteva cărți explicative. Mai este o carte a lui Lester Levinson pe care a scris-o cu Hal Dawson, care se numește Metoda Sedona, care e o carte foarte explicită. Dar am observat de asemenea că există totuși nevoia unei ghidări practice în aplicarea metodei. Atunci lucrurile merg cu mai multă ușurință.
Deci avem cartea care ne vorbește despre adevăr și despre libertate, ne vorbește despre Lester prin ceea ce veți simți în legătură cu cartea și cu mesajul lui Lester. Aveți o cheie practică prin care puteți începe să vă puneți un diagnostic corect și conștient vieților voastre. Aveți o cheie practică prin care puteți să adresați aceste simptome și aveți o cheie practică prin care să aduceți un pic de liniște și poate chiar o fărâmă de pace pe care să o trăiți. Veți observa că din perspectiva liniștii și păcii interioare obținute la un moment dat, când veți întoarce atenția asupra lumii, inclusiv asupra propriilor probleme, ca să zic așa, totul va părea relativ diferit. Și toți cei care au experimentat această metodă, chiar și la început, au putut să se sesizeze din prima acest beneficiu fundamental. E un prilej extraordinar să mulțumesc celor care au făcut posibilă aducerea acestei metode și acestei cunoașteri ale Lester Levenson în România și am toată prețuirea și recunoștința pentru cel care se află astăzi lângă mine, eu îmi bucur, și căruia îi mulțumesc din toată inima pentru contribuția profundă pe care a avut-o și pe care o are în ceea ce privește deschiderea spațiului sufletesc românesc, atât către această metodă extraordinară care este metoda constelațiilor familiale, ca și moștenire spirituală lui Bert Hellinger, cât și în ceea ce privește această cale către libertate pe care a dus-o Lester Levenson. Eu îmi bucur, a avut și are o contribuție fundamentală în ceea ce privește penetrarea spațiului sufletesc românesc cu aceste adevăruri fundamentale și este cel care a adus în țară, în România, aceste învățături și cel care, prin care și eu am ajuns la ele și pentru aceasta sunt profund recunoscător că pentru mine cuvintele vii ale lui Lester și practic aceste metode m-au adus foarte aproape, într-un mod practic și repetat, în acest spațiu interior al păcii, libertății interioare și al unirii cu totul, lucruri pe care le gustasem înainte și față de care nu mai știam drumul înapoi. Vă îndemn, deci, cu această ocazie, să citiți cartea, să vă umpleți inimile de cuvintele vii ale lui Lester, să experimentați metoda și să găsiți deplina libertate. Mulțumesc! Dacă există întrebări în online, le putem vedea în comentarii, în chat. Iar dacă sunt întrebări din sală, de asemenea, le puteți adresa atât lui Ion cât și mie, sau pur și simplu vom vedea cum răspund. Da, prima întrebare. A doua,